bravo vouă în primul rând, bravo lui Tudor Chirilă în al doilea rând. Mi-ați spart mintea. Mi-ați spart mintea. How deep is your love? Eu sunt foarte supărată pe Tudor în momentul ăsta și sunt... Și nu vorbesc ca iurea doar de dragul show-ului, chiar sunt foarte, foarte supărată, pentru că a pus în duel două voci atât de bune, două voci care ar putea să fie lejer de finală, dacă nu câștigătoare. Bravo, felicitări! Horia Brenciu. Cred că cea mai bună comparație ar fi că amândoi sunt pictori. Ba pune unul roșu, ba vine cu un mov aprins. Exact niște pictori vocale au fost astăzi amândoi. Nu dau certitudini. Toată dragostea pe care eu port vocii lui George, aș merge mai departe cu această divă blondă care este bestială, tăticule. Bă, nene, uite cum stăm noi aici, niște oameni extrem de talentați, cu niște voci extraordinare. Ne cântă și ne încântă și ne bucură. Și în timpul ăsta... Pe internet se ascultă numai voci cu Antares, se ascultă muzică care nu prea mai seamănă cu muzica și de-aia vreau să vă mulțumesc că îmi dați ocazia să ascult muzică de calitate. Amândoi pot să faci momente memorabile la Vocea României și... El se gândește deși, deja la decizie. Deși, ca să înțelegeți, deși am... Și-a făcut-o cu mâna lui. I-am spus lui Tudor că mie îmi place foarte tare George. Acum, auzindu-vă cântând împreună, îmi plac extrem de tare amândoi, și Mădălina și George. Da. Dacă tot ce s-a spus aici în seara asta este adevărat, dacă e mai important să spargem reguli, dar să menținem Vocea României la un nivel înalt, am următorul discurs. În 1982... Hai de... Nu 92. Nu 93, că s-a jucat, da, s-a jucat cea mai frumoasă semifinală din istoria campionatelor mondiale, celebra rivalitate Franța-Germania. Taică mi-a scris o carte care se numește Spania 82, și la un moment dat s-a pus în situația lui Platini și a lui Rummenigge. Rummenigge, da. Franța conducea cu 3-1. Dar psihicul german care a dus această țară unde a adus-o, au egalat la 3-3. Și au început penaltiurile și nu se mai terminau. Și la un moment dat, taică mi-o zice, domnul Havelange, de ce? De ce să continuăm acest meci? Declarațiile câștigătoare, pe amândouă. Și atunci eu îmi spun, fără nici 0,3 șanse să am câștig de cauză. De ce copiii ăștia, de acum înainte, nu merg în finală ca duet? De ce nu te-ai gândit la asta înainte să-i pui în duel? Discursul era imaginar, pentru că, Irina, am 6 voci foarte bune în această și, într-adevăr, ei, numai ei doi puteau să facă în momentul ăsta. Tu ai spus-o. Tu ai spus-o. Este întotdeauna dorința de a merge cu un moment senzațional în care să nu-mi spui sper că o să faci momente mai bune, Tudor. Înțelegi? Sper să merite sacrificiu. E un sacrificiu deci mare. Deci să răspundă cineva, de ce pentru numele lui Dumnezeu odată n-am putea să distrugem acest format de dragul spectacolului? Tudor, este greu, este enorm de greu, dar ți-ai făcut-o cu mâna ta. Oricum, îți mulțumim că ai făcut-o în halul ăsta. A fost un moment extraordinar la Vocea României. Aplauze pentru acest lucru, încă o dată. Va trebui totuși să... Cât ați vrea voi de duet să fiți, mă uit la Tudor Chirilă și zic, decizia lui este... Am să merg mai departe cu Mădălina. Să creadă, uitați-vă la ea. A fost luată prin surprindere. Mădălina. Bravo. Sunt supărată rău de tot. Asta e Vocea României, când alegerea pare imposibilă. Atunci știi că e bine. Și pentru asta, da, merită să pui două voci bune dacă le ai. Dacă nu le ai,